Hai salutare, oameni buni, eu sunt Robert Zero și bine v-am găsit la marea revenire pe Ducadu alături de Sub-Zero, fratele meu din altă mamă. Deci eu sunt Zero, iar el e Sub-Zero, ca să înțelegeți, el e ca un fratele. Și suntem pe creativ, hai să vă prezint pentru început plotul când am activat, deci dăm pe H-mi, aici este plotul meu, Zero Robert, aici, deși mă cheamă Zero în Minecraft. Și da, Robert mă cheamă în realitate. Aici avem o mică cărmăruță, Robert Zero, e ceva gen nightclub. Suntem frații Zero. Aici avem o vilă, așa, furtuni, prieteni de-ai mei, ok, un Pikachu! Pikachu? Pikachu, un pod unde puteți vedea măreața mea statuie. Pikachu? Cu YouTube, ok, aici încă o vilă, aici un yin-yang. Asta cine n-ar a făcut-o? Mă rog, o fântână târnăcop, vila mea cea mare. Eu aici sunt așa plotul pe scurt, niște pixel art din FNAF, fostul meu skin, și acolo este un bloc party, așa, un loc de camp, așa, și mă gândesc ca în acest episod să începem un nou proiect pe plot. Mă gândesc că să am eu o idee, Sub-Zero am nevoie de ajutor la faza aceasta, că o să-mi ia mult mai mult de 10 minute, că pot filma eu cu Bandicam-ul. M-ai auzit? Dar nu filmez acum, ți-am mai spus asta. Deci dă tu poa la mine. Vreau să acopăr tot ăsta de dirt, ca să fie un plot mai să fie un plot aerian. Și pe acest plot vom începe diferite proiecte, de exemplu statui, castele, ați înțeles? Ce naibii e aici? Tu acoperă cu dirt. Și nu cred că o să reușim. Mă sperie. Și tu pe mine. Hai. Dar cât spune că spun? Am că să fă, tu n-ai că să fă. Bun. Bă, nu mai fă așa, pur și simplu. Ți-l apăsa pe click dreapta. Că s-au de nașpa în video. Taci, mă. Da, știu. Că nu era de la mouse, era de la tastatură. Ca un tastatură la mecanic. Ai tastatură de la Razer? Vezi? Și trebuie să acopăr tot ăsta? Acum mă face lumea hacker. Da. Și tu mă făceai pe mine, nu mai comenta. Nici. Și nu o să nu, copii foc pentru alocație, mă acuză pe mine de hack, sfânt. Dar și nu cred că o să apucăm. Hai, mai avem cât ceva. Sigur nu terminăm. Da, sigur nu terminăm. Mă, eu nu înțeleg. Ieri am fost afară toată ziua, dimineața, și cum a bătut asta, nu știu. Deci când filmez și mă face cineva hacker, mă simt fantastic, superb. Știi de ce? Eu nu sunt hacker și deci mă simt fantastic. Da, știu. Și tu, da. Ești fratele meu din altă mamă, trebuie să mă obișnuiesc cu tine. Hai de capul meu. Tu vezi cât aveam de făcut aici? Uite-te. Mai dăm niște bituri ca asta în cap. Bine. Fii antenă. Pe creativ este tradiția asta ciudată de a-ți face iubit sau iubită. Unii au iubit sau iubită cu grad pentru că
cerșește grad acolo și ce crede? Mi-am tras trimită cu grad, gata, mă fac. Cu om răspundă mine dimineață. Și mă rog, o să închei video, o să fac eu plotul și până în alea 10 minute care să mai facem noi, să facem un proiect. Ce proiect vrei? Statuile noastre? Da. Sau un castel? Da, mai bine statuile noastre. Un castel. Facem un castel și în afara castelului să fie statuile noastre. Da, deasupra acolo, King. Deci uite cum am spus, te pe amic au iubit cu schimb frumos. Sau... Stai mă, În fine. trebuie să fac ceva puțin. Dar nu mă judecați pe mine, m-am plictisit și mi-a tras și o bagică. Mă gândesc la ceva. Mă rog, în acest episod, chiar dacă n-am să fac mai nimic, vreau să vă vorbesc de planurile mele. Acesta este marea revenire. Sper să fie un video mai spectaculos, dar n-am că să fiu. Dar vă promit tot vara aceasta să-l așteptați la multe clipuri. Stai puțin. Vreau să vă rog să vă abonați și la mine. Am promis că la 13 abonați voi face marea revenire, chiar am depășit cu un abonat mai mult. Mă rog, asta nu contează, dar până la urmă vreau să mă arătați că mă susțineți. Eu nu vă îndemn acum, abonați-vă, altfel sunteți duși cu capul. Nu. Cea mai bună replică, abonați-vă. Că sunteți duși cu capul dacă nu vă abonați. Frate, ca ce tot te conectezi și te conectezi. N-ai ce să face. Uite. Panda pirat. Așa, vreau să încep experiențe noi. Exemplu, Survival Games, Skywars, PvP, alte episoade de creativ, Block Party, PvP. mă rog, Days, Survival. O să filmez și pe alte serveruri, nu doar pe mcducadu.ro. O să spuneți că ne v-ați plictisit de serverele astea și o să fiți obișnuiți și vreau să vă surprind cu ceva. Pentru că mai am doar 2 minute de filmat și în aceste 2 minute de filmat nu vreau să vă mai plictisesc. Vreau să închei acest video aici și eu cu Sub-Zero voi face continuarea la acest mic plot. Eu doar am povestit în acest episod planurile mele pe viitor. Vreau să-mi cer scuze pentru că l-am mai pus de foarte mult timp. Dar până la urmă școala, tezele, testele, încheierile mediile și na, săptămâna asta e trasă de păr, adică mergem la școală pentru nimic altceva decât să stăm sau nu facem noi nimic. Și de asta am gândit să postez, să vă anunț planurile mele pe viitor. O să filmez și la mare, o să mă apuc și de vloguri și ok. Eu am fost Robert alături de Sub-Zero. Ne revedem data viitoare.